Ideea de a investi banii câștigați pe parcursul mai multor ani peste hotare într-o afacere profitabilă la Baștenă le-a venit celor 3 prieteni din raionul Drochea încă în anul 2009. Zis și făcut, au procurat încăpere și au fondat în satul Chetrosu o fermă de iepuri. În 2009, când nouă ne-a venit ideea, nu era nicio fermă de iepuri în Moldova. Și pur și simplu părerea noastră a fost că noi suntem 3 băieți care am început afacerea asta. Părerea noastră a fost că trebuie să trecut de ceva ce nu este pe piață. Adică de ce trebuie tot să trăiască porci? O să fie un animal care nu mai trăiește nimeni și n-ai să ai probleme nici cu realizarea, nici cu creșterea. Începutul a fost anevoios, însă o fermă de iepuri poate deveni o afacere profitabilă în cazul în care cunoști toate subtilitățile ce țin de creșterea acestui animal, afirmă Nicolae. Nu e ușor. Orice crește de animale e problematică. Animalul e animal, nu are nici sărbătoare, nici nimic. Trebuie hrănit, trebuie îngrijit. Lucrăm, mergem înainte. La orice animal, principalul este hrana și îngrijire. Dacă e hrana e balansată și el primește totul, el de acum crește mai sănătos. În perioada din țărcare la animal, dacă îi dai să-și ridice imunitetul, îi dai tot ce îi trebuie, toată nutriția care îi trebuie la moment și mai puține probleme ai. Iarăși clima, în fermă și vara și iarna la 16 la 19 grade înăuntru. Da, chiar au fost vara cei de anul trecut mai călduros, s-au ridicat la 22 și asta de a fost rău. Adică aerul se răcește, aerul se încălzește, ventilarea tot timpul este. De asta își trăiesc mai bine. La fermă se produc iepuri pentru carne, însă veniturile obținute sunt generate nu doar de comercializarea acesteia în magazinele și restaurantele din țară, dar și din pelicelele, care de asemenea sunt vândute. Pelicele se exportă, se folosesc la fetter. Pâslă. Adică pâslă se fac, din trânsul poți face numai pâslă. E nu pentru blană. Animalul să fie pentru blană, el trebuie să trăiască câțiva ani, să fie blană puternică. Dar iepurii se băturizați la 3 luni de zile. De asta e nu-i bună pentru a face ceva. Și o vindeți? Da. Noi o vindem la un centru economic la Chișinău și de cum el o exportează. Carnea de iepure este de calitate, nu conține grăsimi, este bogată în proteine. Se folosește în alimentație ca fiind una dietică și astfel este foarte căutată pe piața autohtonă. Unde realizați? Chișinău. Cea mai mare piață de desfacere e Chișinău, restaurantele, unele magazine mai mici. Ar fi produs calitativ. Dacă el e calitativ, n-ai nicio întrebare cu dânsul. N-ai nicio obiecție la el, n-ai pretenții la consumator, de la medici veterinari. Dacă el e bun, e bun. La crescătorie sunt 600 de femele productive, care produc iepuri pentru comercializare. Cheltuielile zilnice sunt mari, iar banii obținuți din afacere sunt din nou investiți. Orice afacere asta e o reinvestire. Dacă și îți vine ceva în cont, iar reinvestești, iar vrei să faci ceva mai bun, iar vrei să ridici produsul, iar vrei poate să te extinzi, poate să mai... Acum am început să facem singur nutrețul nostru, că aici de scoatere de cheltuieli viitorii 50 ani, precis să meargă vorba. Producerea nutrețurilor proprii a fost motivată de existența mai multor probleme ce țin de hrana iepurilor. Altă problemă că până mult în jomul nu trebuie la nimeni. El costa 1,50 lei. Am jomul mai ieftin 2,85 nu-l găsești. Șrotul de foaia soarelui, fiți așa. Prețul era mic, am mai jos de toamnă, că așa și le-am cumpărat. Coarjă. Avem o grămadă, adică s-au investit mult în aparate de brichetat. Bricheți doar să facă mulți. Coarja nu trebuie înainte la nimeni și tot gunoiul este. Am gata, 1,50 lei și coarja de foaia soarelui. 1,50 coarja, asta e... Baza furajeră proprie reprezintă un mare avantaj. În timp ce a pus afacerea pe picioare, crescătorii s-au gândit și la producerea hranei pentru iepuri. Furajere, cereale, toate sunt din cultura proprie. La moment arendăm pământ în Miciurină pentru agricultură în satul Miciurină. Și vrem să vedem, să creștem, deoarece ne facem hrana singur, cerealele să nu le mai cumpărăm, dar să le creștem tot noi. Actualmente nu este deloc ușor să dezvolți o afacere, însă cei 3 prieteni au reușit să obțină succese. Nicolae spune că doar prin muncă poate face față tuturor provocărilor. Un produs pe piață care nu ieșe de mult, ne mândrim cu el, cu calitatea.